Hai, bună ziua, dragii mei! Ne aflăm astăzi în fața unui măr care nici nu mai știu ce soi este. Face niște mere acrișoare care s-ar coace toamna, dar niciodată nu prea am putut să mănânc un măr sănătos din el. Uitați, asta este mărul și hai să vă arăt tot în același măr cum eu am altoit cu măr golden. Și ia uitați aici diferență. Uitați aici diferență de mere. Uitați diferența. Altoit de mine de aici, nici nu se mai cunoaște, așa de frumos este. De aici pleacă și vă arăt partea asta toată plină cu mere, deci uitați. Și aici este o altă cracă cu măr din ăsta, propriu zis. Măr, nici nu știu soiul. Și uitați așa, și o să vă arăt până sus. Deci aici, ce înseamnă să altoiești, cu toate că am aici ceva urât, o rană urâtă, dar asta e, eu o să mă joc în continuare pe el. Uitați, aici am băgat un soi de păr, uitați cum s-a prins, așa, și anul următor o să mai bag aici, acest pom o să-l, sau aici de exemplu o să tai și o să bag un alt soi de măr bun. Deci ăsta nu-mi place ce măr este și nu e singurul pom. Mai am încă unul. Cam vreo 2-3 am de fapt, care nu sunt mulțumit. Uitați, ăsta e soiul lui propriu zis, e un măr acru. Când ăsta golden pleacă de aici, uitați, de aici, plin, asta e craca care v-am arătat-o eu. Și uitați, în continuare, da, și mere frumoase, adică mari și bune, nu glumă. Și uitați aici în continuare. Și hai să vă arăt în continuare. Hai să vă arăt. Ia uite ce e aici. Și asta e un măr foarte bun de toamnă. În septembrie e copt și poți să-l ții până mai târziu. Așa, hai să vă mai arăt încă un soi care este identic. Eu când i-am cumpărat Florina, bot de iepure, dar uitați ce s-a nimerit. Uitați aici cum am altoit pe el și s-a prins păr. Uitați. Așa, o dată, cred că aici doar o dată. Dar la anul o să mă bag foarte tare și vă saltoiesc în despicătură. Sau sub coajă. Sau dacă o să am lăstare, o să mai fac și în lăstare. Ăsta e un soi, vai de mama lui, nu-i merge deloc. Uitați, astea sunt merele, nici nu se coace, nu reușesc să, indiferent câte stropiri am făcut, ori nu le fac eu la timp, ori ceva e în regulă. Dar nu e un soi bun de mere. Asta e al doilea și aș mai avea încă unul. Astea sunt prunii mei, uitați, Stanley plini. Asta e un soi care deja e copt. Uitați-l și pe ăsta, care la fel o să altoiesc pe el. Nu-mi place, mai bine decât să-l țin degeaba. Nu mai, o să văd exact ce mere face când se coace, să văd ce și cum. Și uitați mărul meu golden din care am altoit. Era să-l pierd, dar am tot toaletat frumos, am lăsat lăstari de jos, tot ce a fost rău i-a dat lăstari buni. Din ăsta ăsta e un măr foarte vechi, are câțiva ani la mine aici în curte, cred că 10 ani pe puțin. Și din el am reușit să-mi altoiesc eu în 2-3 locuri. Mai am câțiva mere golden, dar v-am zis, anul ăsta am pus Starkison sau bot de iepure. Mai găsesc și câte o prună bună. Din soiul acesta nu mai știu exact, cred că este de agen ăla, de agen, cred că ăla e soiul. Un soi foarte timpuriu, o să mai altoiesc din el anul ăsta, că îmi place, a legat foarte bine, se coace pentru o țuică, pentru... Și uitați-i pe ăștia. 1, și mai am unul în fundul grădinii dincolo. 1, 2, pruni Stanley. Câte griji mi-am făcut eu pentru ei din cauza că tot cădea fructe, uitați cum arată, pline, adică crengi lăsate,
E jale mare. Foarte frumoși. Ce să vă zic, asta e mândria mea, v-am arătat și eu cam ce am și ce să vă zic, dacă v-a plăcut și vreți să mai vizionăm împreună în continuare despre livadă și despre tot ce înseamnă agricultură într-o grădină a omului, dați-mi o urmărire, abonare, un mesaj cu ce vreți voi, o întrebare dacă aveți, chestii de genul ăsta. Doamne ajută! V-am pupat!